Și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi ne vom juca un Brawl Stars mai special, nu Brawl Stars. S-a băgat update-ul, îl avem pe Gale, dar ce este și mai tare este că avem și Brawlerul care încă nu s-a băgat în joc, Brawlerul Nani. Brawlerul este super bun, chiar e foarte OP. Pentru Epic, nu îi se potrivește, este foarte bun jocul. Îl avem și pe Gale, mi-a aplicat foarte, foarte greu. Ne vom juca și cu el, dar da, să începem. Prima oară cred că mă voi juca cu Gale, ne vom juca și cu skin-urile noi, dar cred că întâi ne vom juca cu Mortis, cu skin-ul nou, Rug Mortis. Cred că prima oară ne vom juca pe un friendly game, pentru că, da, putem și pe solo showdown, dar e cam aiurea, pentru că pe solo showdown când te joci cu playeri, toți au star power, și mie nu mi-a picat, că nu l-am instalat de foarte mult timp și de asta. Și de asta nu mă bag eu foarte tare pe online. Dar ne jucăm și așa pe Craig, când voi avansa și eu să-mi pice star power. Mă voi juca și eu, dar voi da și eu un match pe ce brawler am power mai mare, ca să vedeți și voi cum este. Nu vă promit că va merge din prima pe online, pentru că, da, Brawl Stars-ul, nu e terminat, să zic așa. Mai are mici defecte, bug-uri. Bug-uri nu are, dar este cam aiurea. Pentru că dacă te bagi pe un server pe online, nu-ți va merge. Câteodată îți merge, câteodată nu, asta e chestia nasoală, dar vom încerca. Durează, nu. Acum să vedem ce face Colt, că, nu, moare. Nu pot să cred că va muri. Sau Colt n-a murit, e aiurea că am murit eu, știi? Dacă se mai aude vântul pe filmare, scuze. Bă, frate! Se tot spămânează! Gata! Am câștigat meciul acesta. A fost un meci bun, nu rău. Haideți să ne jucăm pe un... am power 5 pe Nani. Vom da play. Vedeți, durează 20 de secunde să te bage, dar nu neapărat, că câteodată nu te bagă și asta e cel mai nasol. Da, vom reveni când mă va băga. M-a băgat și pe mine, ceea ce este foarte bine. Acum mă joc cu alți playeri. M-am băgat pe două pentru că pe solo mă vor face praf. Dar da, Nani este chiar foarte bun. La power 5 să dea 2000 damage. Uite, pe unul îl cheamă Brawl Stars, era AFK. Hai că mă bag pe el. Hello, prietene, vezi că vine Nani. Da, iau power-ul ăsta. N-am net. Asta e rea când te joci cu alți playeri, că ți se mai întrerupe conexiunea la net. Uite, vedeți cum mi s-a întâmplat acum. N-am avut net și s-a dus meciul. Da, cred că mai bine ne vom juca pe Create, Friendly Game. Da, mai bine ne vom juca pe Create. După meciul ăsta ne vom juca cu toate skin-urile noi. Am toți brawlerii pe care s-au adăugat skin-urile noi. M-am băgat pe duo. Nu vroiam.
Dar ce să faci? Da, vedeți, Nani chiar este foarte bun. Dar cred că va pica super greu. Haideți să le dăm și noi ultimata. Mamă, ce am dat-o! Ați văzut? Este foarte bun ultimata lui. Poți să te și teleportezi. Să te teleportezi la drona ta, ce fie aia. Uite, vedeți, boții se... Uite, vezi, dă, dar nu nimerește. Asta nu înțeleg eu la boți. Scuze dacă se aude un câine. Este câinele meu. Scuze dacă se aude. Sper că mă voi auzi pe filmare, că n-am chef să fac una din nou. Dar, da. Meciul este bun. Meciul este chiar foarte bun. Avem 12 power. Și da, vrem să vedem cum ne vom descurca în acest meci. Am câștigat meciul foarte bine. Nani este un brawler chiar foarte OP, nu mă așteptam să fie chiar așa de bun. A venit și un prieten alături de mine. Se uită la mine cum mă joc. Da, în momentul ăsta nu prea ne pas de coronavirus și na. Hai să ne jucăm. Nici chiar. Să termină starea. Ne jucăm cu nou. Nu mă joc pe un server privat. De asta. Mă joc pe Nulz Brawl. Dacă îi cred că o să le las link-ul în descriere. Ce zici? Să le las? Da, mă las link în descriere. Bine. Să punem aici un de ăsta care se aruncă. Tu poți să răspunzi la căști? Da, pot. Și eu la fel. Da, normal. Aia vreau să pună la baș ăla de sărit ca să nu-l vadă nimeni. Dacă îi știi să aduc un vot. Că am pățit. Efectiv s-au dus boți pe ei și s-au aruncat în zonă. Nu. Treaba la boss că ei când te văd nu dau din prima în tine. Și asta e perfect. Tot ce vorbești aici, eu chiar nu te aud în căști când am muzică pornită. Chiar am mult farm. Am farm 8. Mamă, ce bine m-am aruncat la faza aia. Avem o Rosa care poate să ne facă să-i dăm un stun cu ultimata. Așa că dacă împingi pe cineva în perete cu Gale, îi dai stun? Îi dă stun. Știai? Îi dă stun. Serios? Da, îi dă stun. Adică dacă l-ai pe Gale și împingi pe cineva într-un perete, îi dă stun, cum îi dă Frank. Numai că nici chiar pentru foarte mult timp. Chiar stai că am zis că mă joc și cu skin-urile noi. Al doilea skin este pe Jean, Evil Jean. S-au băgat și skin-urile noi. Și Nani s-au băgat și ai. Ai văzut, Mateo, cât de OP e Nani? Mamă, frate, cât de bine ai făcut skin-ul ăsta pe Jean. N-ai idee cât de bine, cât de tare îi. Uite cum se vede la skin. Da, să te instalezi tu, să vezi cât de OP e Nani. Nani o fie lepi, dar n-ai idee cât de OP îi. Mamă, sunt 3 oameni aici. Alex, vreau să spun că... Nu. Eu dacă am telefonul conectat, de exemplu, la laptop și mă sună cineva pe mine, chiar aud în căști. Păi da, știu. Chiar dacă nu-i conectat la telefon. Da, știu. Adică pot să conectez la orice vreau? Pe mine cine mă sună? Da, știu. Aud. Este aici. O să mă joc și cu Sprout, că m-am jucat cu skin-ul nou pe Mortis. Hai să o tragem și noi pe Shelly.
Azi mi-i de mult. Are uite. Gata. Caz, nu cădea. Bă, Da. e nervos, mă. Ce? Nu, e nervos. A. Să, nici că nu știu cum sprout. Da. Că eu n-am. Am eu, nu că n-am telefon, dar mi s-a stricat. Bă, lasă microfonul. Cred că o să las link în descriere, știți, dacă ești să intri și tu să le downloadezi. Bă, știi că pe Sprout ai, nu, s-a băgat un deril pe mine, dar n-am murit. Bă, ai auzit, zic că s-a băgat un deril pe mine, dar n-am murit. Să-mi dau și eu gadgetul. Gadgetul lui Sprout e când ți bagi într-un baș, îți iei viață. Mama. Oricum nu o să mai țin așa, nu o să mai ține chiar foarte mult video. Mamă. Bă, lasă. Ce? Nu, mai sunt 3. A, o venit și Mateo. Și acum mă așteaptă să termin. Că nu mai durează mult. Ai, nu, pierd. Sau? Bine! Meciul ăsta l-am câștigat. A fost chiar un meci foarte bun. Da, câteodată când rămâne la 92 se încarcă mai greu, dar n-are nimic. Mai avem doar un skin nou care trebuie să ne jucăm și acesta este Gordrico. Bă, nu se mai încarcă. Voi pune pauză și când se va încărca, fix acum s-a încărcat. Tare. Așteaptă că mă mai joc doar cu skin-ul nou pe Rico, Gordrico. Și am terminat video-ul. Da, tu vezi că Brawl Stars-ul da, mi-am dat seama. Vezi că acum Brawl Stars-ul se bazează foarte mult pe brawler robotici? Da. Și nasol. Și, bă... Dau cu șapcă din greșeală. Se bazează foarte mult pe brawler robotici și, na. E nu că se bazează chiar foarte tare, dar e nasol că fac foarte... că au băgat mulți. De exemplu, Rico acum și ajunge robot. Dar Rico deja e robot, what? Da. What? Ajunge mai robotească. Dar Rico deja e robot. Da. Păi oare ce-a fost faza aia? Nu știu. Păi... Dacă mă sună cineva pe... Mamă, WhatsApp, ce mi sparg. dacă mă sună cineva pe WhatsApp, eu nu pot să vorbesc în căști. Da, știu. Ba da, poți. Pe la căștile tale nu merg? Nu? Decât dacă mă sună pe apel. La tine da, că-s cu fir. Da, nu. Da. Da. Asta a fost episodul de azi. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!